Salutare toată lumea și bine ați venit la un nou episod. Sunt alături de Mr. Burger și el va face o mapă acum, desigur. Vom juca Minecraft. O nouă serie cu el. Să vedem câte episoade putem să postăm pe zi, nu știu. Doar cu ajutorul vostru poate deveni seria asta zilnică. Da, și o să filmez și cu Cosmin54, pentru că el vrea și el și, cum să spun, vreau să contribui și eu cu el. Nu că vrea el, că vreau eu să contribui cu el. Ok, ai făcut mapa? Acum o fac. Atunci vom pune pauză ca să se încarce, să nu trag de timpul care putem filma. Și ne-am reîntors, m-a spawnat în copac. Ce dificultate ai pus? Stai să verific. Este normal. Ok. Mai bun, cum să zic eu. Gen... Da, mai puternic. Ia lemn mult. Știi ce la mult? Da. Fă-ți topor tu și mi aduci lemn. Eu mă ocup de casă. Eu nu sunt bun de bine. Ce? Mai bine lasă-mă pe mine, știu ce să fac. Ba cu două, e și ușor. Știu cum, acum mă pricep mult mai bine. Eu zic tot, nu cu două uși. Nu contează designul? O să punem și pressure plate, știi, să deschidem ușile. Mai și pe chiar da zombie deschid ușa dacă cacă. Pe pressure. A? Da. Da? Da. Nu contează. Și oameni. Ori o să fie mai bun și o să fie. E bun. Păi... Vino aici. Se mișcă. Mă vezi? Nu. Uite aici. Bine, stai, eu nu știu cât faci. Asfaltez pe aici. Nu. Dacă să nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați la canalul meu și să nu uitați, poate Bogdan mă ajută să pun despre Mr. Burger, Cosmin54, Cosmin54 și atât. Cine? Cosmin, da, 54, Cosmin54 lucrează foarte fain, mi-a plăcut Plants vs. Zombie, Clash of Clans. Vreau să vă abonați la el și să dați la fiecare episod like. Pentru că eu chiar admir munca pe care o face. Și eu sunt foarte băzat de filmările lui. Am făcut 32, mai adu. 1, 2, Și eu am 32. 5, 5, 6, 7. Eu am 64 și 40. 2, 3. Adule. 5. Niciodată nu e mult. Și până aici unde mai trebuie. Spargem floarea. Al tău? Da. Al tău și pe al tău 54, 54. Și el nu face pentru bani totul. El o face din plăcere. Cine? Și Adu-mi, fac o ușă. vedea acum de YouTube și face o treabă mai bine decât a mea. Decât a mea. Dar ce filmă la început prima oară? Filmam cu camera. Eu făceam un zid cu cărți.
Adu-mi cu lemnul ăsta. Liniștit și tu mai amabil. Ai venit? Da. Nu vă lăsăm de scris, să nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați. Adule, 2 stecuri și 12. Foarte bun. Este pe aici o tonă, hai. Adun. Aici risip. Mă urc aici. Dai TP. Man. Ok, dă-mi lemnele. Ok, mersi. Mai ai stack de lemn? Ok, mersi. Eu o să fac aici du-te și mai adu lemn. Vreau să mă ajut. Ok. Eu am început Minecraft-ul pe telefon și chiar... Cred că o să fac o serie. Single player. Sau cu mine. Adică tu. Eu am deja multe serii, am o serie cu jumătate de Naomi și aș vrea să fac o serie cu Costin 54. Și cred că o să filmez cu el mobile. Așa, despre ce să mai vorbim acum? Pleacă. Nu, tu l-ai pus. Dăra aia, vezi? Un pic și ăla a continuat. Ce continuat? Eu n-am continuat cu lemnul ăsta. De brad am continuat. Asta face de la podea. Nu te plece. Și du-te și adu lemn. Eu pe Minecraft PS4. În episodul acesta vom face casa și ne vom face armele din ce? Din cum se chema? Da. Piatră. Geamuri. Să stop. Știi ce ar trebui să faci? Fă-ți târnăcov și du-te și adu-mi. Căul. Căul ne trebuie. Hai, please, că ne trebuie pentru tort. Ce? Că la stup. Lasă. Adu nisip. Vezi, am zis eu că ne trebuie. Ce faci? Adu nisip. Avem nevoie pentru geamuri. Adu! Am făcut doar de greșeală, două și o ușă. Ce mă duc? Am pressure plate. Și când și-am pus la intrare. Aduci mai repede. Ce? Mi-e frică. Ne trebuie bețe.
video. Cu apă și mă duc să-mi iau piatră ne trebuie. Lemn avem 21 cu 10, 31. Eu fac aici ceva. Pune-l în chest. Da, am făcut. Ne trebuie. Zi-mi și tu, Mr. Burger. Ok, cât avem? No bai. No bai. Uite, vine că am făcut un furn la ăla. Ai dat în mine? De ce ești? Ce trebuia furnalul? A, da, dă nisipul. Trebuie lemn, du-te și mai ia lemnul ăla. Ne trebuie, du-te și bunează. Ne trebuie oi, frate. Luminat. Iluminate. Ce? Ce chestii? Ia cu asta. Îl omor eu cu bățul. Eu am o sabie. Du-te și omoră. Vino cu acasă la tine. Deci. Drept de pot. Vino cu mai aici. Un spider. Cine? Făbălău! Pic! Ajutor! Ăla vrea să sparg ușa. Nu poate. O să face sărioare? Se ușa și vine un tip pe mine. Tot poți să sară. Poți să are 4 picioare, ce crezi? Cine? Oh my god, omoară. Să fac eu o sabie, moară. Doi! Știi cum avea fața? Știu. Uite așa. De nu. Adu lemn. Nu trebuie lemn. Nu, ba da, oh. Așa, așa. Nu de asta. Ba da, de asta. Nu-i bună. Oh, e bună. Bă, de astea. Le duci la crafting, easy. La crafting și acum? Acum trebuie să craftezi geamuri. Dar trebuie să ai ceva geamuri. Am geamuri. Câte? Na, sunt mai multe. Na, 5. Și pot mă duc la crafting și mă pare aici mai mult un geam. Am 16. Îl iau și... Nu, fac ceva de mult. Really? Facem episodul acesta numai casă și după trebuie să mă duc la handbal. Mă stau la pețință. Au. De ce dai? Pentru că tu ai dat. N-am dat. N-am numai de viață. Da. A, da, tu știi că nu poți spargă sticla, da? Nu o sparg. A, uite creeper-ul meu ce-a făcut. Gigi Creeper. Nu? GG. Unde ești? Am zis să aduci toate. Dar tu nu.
avem nisip, du-te și adu nisip. Are you fucking kidding me? Se pronunță da. Kidding me, boss. Nu se zice așa? Noi vom la America să nu se trage palmă, să zice spell right. Ok, aproape să vin zi la... E cripălău. Uite la cum e cripălău. Păi, cred că are 3. Îs doi. Atunci, Și chiar o să vă las canalul lui Cosmin 54 în descriere. A murit unul. Chiar. Nu contează. Cine trebuie de la el? Deci... Nu ne trebuie. Ce se întâmplă? Mă bani. Mergeți să deschid furnele. Deci dacă v-a cu acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like. Să vă abonați la canalul meu, la canalul lui Mr. Burger. Vă las link-urile în descriere la Cosmin 54, Cosmin 54, la Mr. Burger și noi ne vom revedea data viitoare. Scuzați-mă pentru că n-am putut rezolva, el trebuie să meargă, are niște treabă prin oraș, gen trebuie să meargă, nu știu unde. Deci da, baftă lume, pa!